Salutare lume și bine v-am găsit la un episod de Skywars. Aici o să jucăm. Înainte să începem vreau să fac o promovare lui Bibanul. Bine, înainte vreau canalul Bibanul 12, da? El m-a încurajat ca să nu mă las de YouTube și așa o să fac. Nu o să mă las până, nu știu, dacă o să am tot atât de abonați. O să vă mulțumesc că v-ați abonat. Și nu știu ce să vă zic altceva decât hai să începem. Trebuie să fie mai scurt episodul, pentru că în ălalt episod a intrat Bogdi peste mine și mi l-a deruptat complet episodul. Așa că nu vreau ca să intră alți fraieri. Stați puțin că vreau să-i scriu ceva la țârlea. Stai, scuzați-mă acum. Dacă mai... Scuzați-mă. Hoțu, trebuie să meargă încetru. Și eu vin după tine. Fac foarte rapid podul, după cum vedeți. Mi-s foarte rapid la poduri, dar o să mor. Pentru că nu mi-s bun să mă lupt cu mâna goală. Uitați-i și ăsta... Ah, am picat. Nu nimic. Pentru că să facem 2 meciuri. Meci a pierdut. Ce șmecher o să fie. Albinuța. Albinuța merge la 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 la. Merge să culeagă floare. Dacă doriți să dați un like, pe mine mă ajută foarte mult. Un share sau un subscribe. Oi, frate, de ce să aude așa? Mai liniște! Scuzați-mă. Nu știu. Vedeți că la Bibanul 12, nu uitați să vă abonați și apropo, a făcut un foarte mic vlog. Cred că o să vă las, dar nu o să vă las canalul în descriere. Ba, o să vi-l las. Vedem noi, ok? Că eu m-am abonat la el. Face gaming-uri foarte bune, eu așa spun eu, dar nu știu dacă o să vă placă și vouă. De asta spun să intrați pe canalul lui și să încercați. Să mișcăm. Cum spune țiganii, Halim. Halim. Fuck. Tăieți mult. Hai să închidem pe ăsta aici. Și caz că el vine, cum îl cheamă? Ginan. Prost nume. Lăsați-l. O ieșit! Bă, itemele mele. Vedeți dacă... Oh, fuck. Bă, de frică a ieșit. N-am noroc. Da, frate, serios, să ieși, frate, de pe server. Eu n-am făcut niciodată asta. Am stat și m-am luptat. Alții și nesimțiți. Nu mă lasă să-mi fac și eu audiență. O audiență. De acolo nu se citi eu. Mergem pe asta. Ce are prostul? Fac. Nu e bine să mă duc pe asta. Are sabie, nu da, mă, frate. Pă, e normal să aibă. Cred că poate pot să-i spart tărtul de picioare. Da, pot. Can see? Să mergem aici. Și cred că nu o să vină noi să-l aruncăm. Ia. Ce, frate, să-l bat, frate? Care dita mai sabia, fraților? Nu putem să... Oh, fuck.
Ce m-a omorât. Și am avut șac. Uitați-l. Nu. Mă teleportez. Nu. Nu o să-ți încolo. Noi să ne vedem de ale noastre, ca să nu durează mai mult de 7 minute. Frate, avea sabie din mână, n-am putut să-l bat. Norocos, fraților. Ce vreți să fac, frate, că are și botoși. Da, bine, botoși și nu-i nimic. Avea, frate, sabie, dă-mi ce să fac. Nici la mâna lui, trebuia să mă împrietenesc cu el. Haide, frate. Cred că trebuie să aștept la un meci din ăsta. Până mi să... În sfârșit, bate soarele și pentru mine. Nu mai bate. Am 2 săbii. Bă, eu cred că o să domni meciul, dar nu cred. Nu sunt chiar așa sigur că o să-l domni, că n-am armură. Deci o să mă domine ei pe mine. Trebuie să am grijă. Pentru că oricând fac o mișcare greșită și jap. Adică, uite, cum a făcut fraierul ăla de acolo. Deci a făcut o mișcare greșită și gata. Dar alți fraților copii, e decât să stau să se bat, ei au după server. Eu n-am făcut niciodată chestia asta. Eu am stat și m-am bătut. Ați văzut. Puteam să ieșeam după server și să nu mai dădeam mai temele ăla. Dar m-am bătut. Nu înțeleg, fraților, dacă voi uitați la mine și faceți unii așa, sper să vă dezabonați, vă rog. Nu? Adică, sper să vă îndreptați. Gândiți-vă și voi, fraților, alți playeri, am vrut să spun copii, alți playeri, ar vrea să aibă itemele voastre și așa că, vă rog, nu mai ieșiți. Să mergem pe ăsta. Nu știu dacă poate să mă... Adică nu știu, poate are arc. Mai bine mă duc în centru, dar mă duc să văd. Ce are playerul ăsta? Poate să fie mai bun decât mine, da? N-are cum. Posibil am sabie din iron. Una altă chestie. E mort. Uitați! Uitați ce ghei ordinar! Ce ghei, fraților! N-am văzut așa copii, frate. Da, și-am știut că mă bate. Și-am știut! Nu, trebuia să mă duc în centru. Asta a fost cea mai mare greșeală a mea. Dar n-are nimic. Hai să începem mai cu meciul ăsta. Nu mai. Sper că v-a plăcut episodul de Skywars. Mie m-a plăcut foarte mult. La revedere!